Scapă acum de șoarecii, șobolanii și insectele nedorite din casa ta folosind Pest Repeller, dispozitivul de ultimă generație conceput special pentru alungarea dăunătorilor. Nu mai irosi banii pe soluții chimice care nu dau rezultate și sunt dăunătoare pentru tine și familia ta. Pest Repeller folosește un senzor ultrasonic de înaltă frecvență pentru a ține la distanță șoarecii, șobolanii și insectele nedorite. Undele ultrasonice nu sunt percepute de oameni și animalele domestice, așa că te poți bucura din nou de o viață normală, fără dăunători. Folosirea dispozitivului Pest Repeller este foarte simplă. Trebuie să-l conectezi la priză, iar dispozitivul va emite o undă ultrasonică ce va ține la distanță dăunătorii. Pest Repeller este economic, ușor de folosit și inofensiv mediului înconjurător și familiei tale. Comanda acum și scapă de grija șoarecilor, șobolanilor și a insectelor nedorite. Atenție! Pentru o perioadă limitată de timp am scăzut prețurile. Pentru doar 99 de lei primești nu unul, ci două dispozitive Pest Repeller. Sună acum la numărul afișat pe ecran sau folosește formularul din pagină. Grăbește-te! Stocul este limitat!